Doamne, miluiește! Pentru pacea de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacea toată lumea, pentru statornicia Sfintelor lui Dumnezeu Biserici și pentru unirea tuturor Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru locuința aceasta și pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeu viețuiesc în ea Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru preasfințitul Părintele nostru Nestor, pentru cinstita preoțime cea întru Hristos diaconime, pentru tot clerul și poporul Domnului să ne rugăm. Miluiește! Pentru binecredinciosul popor român de pretutindeni, pentru conducătorii țării noastre, pentru mai mari orașelor și satelor și pentru iubitoarea de Hristos armată, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Că Tu ești izvorul tămăduirilor, Hristoase, Dumnezeul nostru, și Ție slavă ți înălțăm împreună și celui fără de început al Tău, Părinte, și Preasfântului și Bunului de viață, Făcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace tuturor. Și Duhului Tău. Capetele voastre Domnului să le plecați. Sfințirea sufletelor și a trupurilor noastre și ție slavă și mulțumire și închinăciune înălțăm. Împreună celui fără de început al Tău, Părinte, Preasfântului Tău Duh, acum și pururea și vecii vecilor. Amin. Mântuiește, Doamne, poporul Tău Și binecuvintează moștenirea Ta. Biruință binecredincioșilor creștini, asupra celui potrivnic dăruiește. Și cu crucea Ta păzește pe poporul Tău. Mântuiește, Doamne, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Biruință binecredincioșilor creștini, asupra celui potrivnic dăruiește. Sundays before forgiveness, we remember the exile of Adam and Eve. Asta venire din Evanghelia după Matei, capitolul 25, versetele 31-46, ne învață despre victoria judecată de apoi. Acest lucru ne amintește că trebuie să ne căim de păcate cât mai avem vreme,
pentru că Domnului nu este doar dragoste și dreptate. Copii, să vă aud din tot rărunchii. Hristos a înviat! Mai tare că nu se aude. Hristos a înviat! Și încă o dată foarte tare. Hristos a înviat!